În acest videoclip o să vă arăt cum să schimbați motorul de la shaverul marca Babyliss Pro. Haideți să trecem la treabă. O scurtă introducere dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac. Nu uitați să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Dacă aveți întrebări sau idei de content, lăsați-mi în comentarii. Am mai făcut videoclipuri pe ce mi-ați cerut. Haideți să trecem la treabă. Bun, în primă fază o să desfacem capacul, o să scoatem folia. Scoatem cele două cuțite. Iar apoi desfacem aceste două șuruburi, acest șurub, scoatem această tăbliță și apoi să vă dau mai multe detalii. Bun, acum că am desfăcut aceste două șuruburi, o să vă dau un tips. Niciodată să nu puneți ulei în zona aceasta. Să știți că am făcut greșeala de am pus ulei crezând că o să se întâmple... Am făcut greșeala de am pus ulei în zona aceasta și a ajuns la motor, iar motorul nu a mai funcționat. Nu mai făcea contact ceva în interior și a trebuit să-l schimb. De aceea am zis să fac acest video să vă ajut și pe voi și să știți pe viitor. Acum tot ce trebuie să fac este să desfac și aceste două șuruburi și apoi să desfacem. Folosesc o șurubelniță în stea. După ce ansamblați la loc, nu uitați să puneți acest suport în zona aceasta. Este protecția atunci când îl băgați la încărcat. Aici vine. Nu uitați să-l puneți la loc. Ok, în momentul de față ce fac? O să trag în sus de ambele, de aceste două plasticuri, iar ulterior o să le scot afară. De aici. Aveți grijă, nu trageți foarte tare, le-am scos afară. O să le țin pe poziție, să le pun în aceeași poziție. Ok, acesta este motorul. Bateria se schimbă cu circuit, să știți. Nu puteți să schimbați doar bateria, dacă vreți. Dar, ca idee, bateria este una foarte bună. Adică se merită să schimbați motorul, îl puneți mai des la încărcat, dar știți că îl puteți folosi. Bun. Iar aici are o clemă. Efectiv trag în sus și am scos motorul, ok? Îl pun aici deoparte, iar acum punem celălalt motor, motorul nou. La fel, vin, îl pun pe poziție, iar apoi, înainte să-l pun aici la locul lui, după cum am zis, păstrăm aceste pe aceleași poziții, ok? Prima dată introducem prin acest canal, ok, și apoi și a doilea. Bun, acum împreună o să le punem pe acest canal, vedeți, ca un canal al lor. Nu vă fie frică, efectiv le așezați pe canalul vostru, nu apăsați, nu bruscați, o să vină perfect. După ce le-am așezat, tot ce trebuie să facem este să pornim shaverul, să vedem că funcționează. După cum vedeți, motorul nou funcționează, ok? Acum face zgomot mai tare pentru că nu sunt fixate, nu sunt strânse, ok? Începem ansamblarea lor la loc. După cum am zis, nu uitați de acest protector. Îl puneți aici pe poziție. Aveți grijă că nu stă fix. Iar acum o să punem capacul. L-am pus aici, în vârf. Nu strângeți șurubul până când nu scoateți acest cauciuc. Se poate prinde în interior și să-l scoateți în afară, pe poziția lui. Este un cauciuc care nu permite să intre în interior părul.
Bun, în momentul de față ce trebuie să facem? Punem aceste două șuruburi aici și aici, ansamblăm, punem cuțitele și apoi revenim să vedem ce treabă am făcut. Bun, acum am terminat de ansamblat shaver-ul, o să-l testăm. Un tips pentru voi, nu are importanță ordinea cuțitelor. Atunci când acest bec se aprinde și se stinge, este semn că trebuie să-l puneți la încărcat, un alt tips. Ok? Și să-l mențineți mereu curat, în așa fel prelungiți durata de viață a cuțitelor. Haideți să-l testăm. Altceva, nu? Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Orice altă întrebare, dacă aveți, să îmi lăsați în comentarii, idei de content, aș aprecia foarte mult. Până data viitoare!